Împreună cu poporul adunat în casa Domnului în dimineața aceasta, aș vrea să spun din toată inima, preamărit și binecuvântat să fie Domnul. Mi-am adus aminte de o întâmplare petrecută pentru o cetate numită Antiohia Pisidiei, când un grup de slujitori ai lui Dumnezeu, între care era și Pavel și Barnaba, au ajuns acolo în cetate într-o zi de sabat, după ce în sinagoga din cetate s-a citit din lege și din proroci, fruntașii sinagogii au spus: fraților, dacă aveți un cuvânt din partea Domnului, vorbiți. Apostolul Pavel a vorbit, făcând legătura între lucrurile din vechime și lucrarea săvârșită de Dumnezeu prin Domnul Iisus. Iar când s-a încheiat părtășia din ziua aceea, unii iudei și unii oameni din cetate au mers după Pavel și Pavel și Barnaba i-au îndemnat să stăruiască în harul lui Dumnezeu. Citim în Fapte, capitolul 13, versetul 44, că în sabatul următor, aproape toată cetatea s-a adunat ca să audă cuvântul lui Dumnezeu. În cetatea aceea, cea mai mare parte a populației o constituiau neamuri. Adică o populație idolatră care nu-L cunoștea pe Dumnezeu. Dar atunci când Pavel și-a deschis gura în mijlocul lor, oamenii aceștia au auzit că este un Dumnezeu, singurul viu și adevărat, binecuvântat să fie numele Lui. Oamenii aceștia au aflat că Dumnezeu a trimis oamenilor un cuvânt și acești trei care au venit în mijlocul lor sunt propovăduitorii cuvântului lui Dumnezeu. Și oamenii din cetate s-au adunat să audă cuvântul lui Dumnezeu. M-am gândit de multe ori la lucrul acesta, ce mare privilegiu avem noi pentru faptul că în mijlocul nostru se citește și se vorbește din cuvântul lui Dumnezeu. Însă de multe ori este trist și adevărat în același timp că ne uităm la oameni și nu putem să trecem peste lucrul acesta și să socotim că acel cuvânt care este rostit în mijlocul nostru este un cuvânt al oamenilor. Însă de multe ori în locul acesta, prin slujitorii pe care Dumnezeu i-a trimis în mijlocul nostru, El ne-a vorbit și noi ar fi trebuit să fim îndeajuns de înțelepți ca să primim cuvântul vestit prin ei ca pe un cuvânt din partea lui Dumnezeu. Eu nu știu câte oportunități de felul acesta vom mai avea, dar mă rog ca Duhului Dumnezeu să ne dea vremea aceasta înțelepciune. Și atunci când se citește în mijlocul nostru cuvântul lui Dumnezeu și când se vorbește din cuvântul lui Dumnezeu, noi să adoptăm o atitudine potrivită, înțelegând că Dumnezeu este Cel care ne-a trimis acel cuvânt, să-L primim, să-L punem la inimă și să ne lăsăm modelați de El. Amin. Cu ceva vreme în urmă am început să vorbim despre ceea ce oamenii numesc fericirile din predica de pe munte. Data trecută ne-am oprit asupra primei fericiri pe care o enunță Domnul Iisus și dați-mi voie să spun că a fost o surpriză pentru ascultătorii Lui de atunci să audă aceste cuvinte care nu se potriveau deloc cu felul omenesc de a cântări, de a aprecia, de a evalua lucrurile. Mântuitorul se suise pe munte și au venit noroadele să asculte cuvântul lui Dumnezeu. Ucenicii Lui s-au apropiat de El, iar El, după ce a șezut jos, a început să vorbească și să le spună. Și primul lucru pe care l-a spus a fost acesta: ferice de cei săraci în duh, căci al lor este împărăția cerurilor. Fără îndoială că aici Mântuitorul formulează un paradox în gândirea noastră, aceste cuvinte reprezintă un paradox, pentru că ele nu se potrivesc cu felul nostru de a cântări și de a evalua lucrurile. Noi socotim de multe ori că aceia care sunt înstăriți, aceia care, cărora le merge bine, care poate sunt înconjurați mereu și mereu de prieteni,
aceia trebuie să fie fericiți. Probabil că aceia sunt fericiți. Aceia care dispun după discreție de lucrurile după care aleargă cei mai mulți dintre semenii lor, probabil că ăia sunt fericiți. Dar Mântuitorul Iisus vine și spune, ferice de cei săraci în Duh, căci a lor este împărăția cerului. Atunci când ascultătorii lui au fost uimiți, așteptau probabil să vadă ce va spune Mântuitorul Iisus mai departe, el adaugă o a doua fericire care era poate mai șocantă decât cea dintâi. Și el zice, ferice de cei ce plâng, căci ei vor fi mângâiați. Am să vă spun, dragii mei, că în ziua de ieri, până seara târziu, am stat în fața acestui cuvânt și m-am tot întrebat, Doamne, oare ce ar trebui să spun fraților mei, copiilor tăi? Ce gânduri ar trebui să împărtășesc din acest cuvânt? Pentru că am avut tot timpul impresia că stă în fața mea o misiune aproape imposibilă. Aceea de a vă convinge pe dumneavoastră, ascultătorii mei, că e mai ferice de cei ce plâng decât de cei ce se amuză la întâlnirile din casa lui Dumnezeu. Și totuși, Domnul Iisus exact lucrul acesta îl spune. E ferice de cei ce plâng. De când este lumea și pământul, oamenii au socotit mereu că plânsul este o manifestare a neputinței. Că plânsul este o manifestare a slăbiciunii, a durerii, a suferinței, a neîmplinirii, a atâtor realități de care noi am vrea să fugim, dar de care viața ne este plină. Și nimeni până la Domnul Iisus nu a văzut de o fericire în plâns. De aceea zic, sarcina mea nu este ușoară în dimineața aceasta și m-am rugat, Doamne, dacă chiar trebuie să vorbesc în acest cuvânt, ajută-mă să spun acele lucruri care trebuie spuse și trebuie să fie auzite de către poporul tău. Și dați-mi voie să mai adaug aici încă un lucru. Eu știu că mesajul din dimineața aceasta nu este unul dintre acelea care să vă umplă de entuziasm. Îmi doresc să fie un mesaj care să vă pună pe gânduri. Îmi doresc acest mesaj să vă atingă inima și să schimbe ceea ce trebuie schimbat în viața dumneavoastră și în viața mea. Puteți spune la amin la lucrul acesta? De fapt, am să vă spun că nu sunt prea preocupat să fac o statistică, să smulg de la dumneavoastră multe like-uri sau multe aminuri. Este important însă să luați aminte la ceea ce Cuvântul lui Dumnezeu vrea să ne învețe. Și încă o dată zic, în dimineața aceasta, repet acest verset 4, care este o adevărată provocare pentru toți comentatorii Bibliei, pentru toți predicatorii și, de ce nu, pentru toți creștinii. De 2000 de ani, cuvântul acesta al Domnului Iisus, rostit în predica de pe munte, stă în fața creștinilor și prea puțin agrează cu el. Poate cea mai mare parte dintre creștini l-ar scoate din Biblie dacă ar avea posibilitatea aceasta. Și repet ca să-l auziți bine. Mântuitorul Iisus a declarat într-o zi, pe muntele acela pe care oamenii îl vor numi al fericirilor, că e ferice de cei ce plâng, căci ei vor fi mângâiați. Așa cum poate că vă contrariază pe dumneavoastră cuvintele acestea, eu vreau să vă spun că m-au contrariat și pe mine. Și am cugetat foarte mult în zilele acestea din urmă la acest cuvânt al Domnului Iisus. Oare pe cine fericește Domnul Iisus aici? Cine sunt acei care, plângând, capătă păgăduința că vor fi mângâiați? Despre ce plâns este vorba? Pentru că, vedeți dumneavoastră, noi trăim într-o lume plină de durere și suferință și oamenii, de când sunt ei pe pământ, de când au fost alungați din grădina Edenului, Adam și Eva, și până în vremea noastră, oamenii plâng, dar plâng pentru diferite motive. Există oameni care plâng atunci când pierd pe cineva drag. Probabil că toți plâng atunci când pierd pe cineva drag.
Există oameni care plâng atunci când le sunt sunt înșelate așteptările. Există oameni care plâng atunci când nu le ies socotelile. Și există oameni care plâng, oricât ar fi de ciudat lucrul acesta, există oameni care plâng atunci când le sunt rănite mândria, orgoliul, sentimentele. Și poate că nu o fac în public, ci în particular. Aș vrea să vă spun, făgăduința acestei binecuvântări a mânghierilor lui Dumnezeu nu se adresează oricărui tip de plâns, ci se adresează numai acelora care plâng după voia lui Dumnezeu. Există lucruri pe care doar plânsul, întristarea, mâhnirea profundă, durerea, le realizează în viața noastră. Sunt trăsături de caracter pe care numai aceste stări le dăltuiesc în viața noastră. Am citit cândva despre Lordul Shaftesbury, nu știu dacă am pronunțat corect limba engleză, știți că îmi dă dificultăți ca și franceză de altfel. Un om care a trăit în Anglia și într-un mic orășel numit Harrow. Omul acesta a ajuns să fie cunoscut ca unul care a făcut mai mult bine în planul reformelor sociale, mai mult bine decât oricare alt reformator până la el sau de după el. N-aș putea să vă dau foarte multe detalii, dar citind acolo despre schimbarea care a avut loc în viața acestui om, am aflat că ea s-a datorat unui incident la care el a participat ca martor când era copil. Crescuse într-o familie bogată din orășelul acela. Dar într-o zi pe când era copil, a asistat la o înmormântare ciudată. În orășelul acela murise un copil sărac. Și copilul acela sărac a fost dus să fie înmormântat. I s-a pregătit un sicriaș mic, ciudat, ca un fel de cutie improvizată din niște scânduri vechi. Era îmbrăcat cu niște haine vechi pus în cutia aceea care părea să fie sicriu și apoi l-au dus cu un fel de cărucior, urcând dealul care ducea spre cimitirul orășelului. Cei care împingeau și cei care trăgeau căruciorul erau oameni a căror minte era tulburată de aburii alcoolului. Și în timp ce duceau căruciorul acela spre cimitir cu coșciugul mic, oamenii aceștia cântau cântări nepotrivite pentru momentul acela și spuneau tot felul de glume, cum spun oamenii care și-au pierdut controlul minții. Atunci când au ajuns pe coasta dealului, s-au împiedicat cumva și căruciorul s-a răsturnat. Sicriul a căzut și s-a cam fărâmițat. Împrejurarea aceasta a constituit pentru mulți care erau acolo un alt prilej să mai spună niște glume nepotrivite. Pentru că alcoolul la așa ceva îi duce pe oameni. Iar alții au privit toată scena aceea și s-au înfiorat și au spus că e dezgustător să participe la așa ceva. Dar a fost acolo un copil pe care lumea îl cunoaște ca Lordul Shaftesbury. Și copilul acesta s-a uitat la ce s-a petrecut și în inima lui, de copil, a luat hotărârea că atunci când va fi mare, va face tot ce ține de el pentru ca asemenea lucruri să nu se mai repete niciodată. Anii au trecut și hotărârea pe care o luase el ca și copil l-a marcat atât de tare încât s-a ținut de cuvânt. Și din toate puterile lui a contribuit la schimbarea condiției de viață a multor oameni din zona aceea. Aș vrea să vă spun, dragii mei, că asemenea trăsături de caracter în viața cuiva sunt dezvoltate de experiențe care ne marchează, de mâhnire, de întristare, de durere, de lacrimi și de plâns. Asemenea trăsături de caracter deosebit de frumoase în caracterul cuiva, să știți că nu sunt dezvoltate atunci când omul trăiește pe palmă, când trăiește în distracții, când trăiește în amuzament,
Când trăiește vorba bunicii mele în buiecime. Și cine nu știe ce înseamnă cuvântul acesta să mă întrebe după ce mă dau jos. Dar cred că mulți îl înțelegeți. Aș vrea să vă spun, dragii mei, lacrimile sunt o unealtă pe care Dumnezeu o folosește și o unealtă foarte, foarte eficientă pentru a modela, pentru a plămădi în caracterul nostru niște trăsături pe care n-ai cum să le dobândești pe o altă cale decât pe aceasta. Despre cine vorbește Domnul Iisus Hristos aici când vorbește despre, când îi amintește pe cei ce plâng? Aș vrea să vă spun că, încercând să verific gândurile personale, m-am uitat în câteva cărți pe care le-am avut la îndemână. Îmi place să mă verific ceea ce gândesc, ceea ce simt eu, ceea ce înțeleg eu. Îmi place să compar cu ceea ce au gândit alții mult mai învățați decât mine, mult mai experimentați decât mine. Și în sensul acesta, m-am uitat prin vreo 4 cărți să văd ce spun acei comentatori biblici renumiți cu multă școală despre această fericire pe care Domnul Iisus o enunță aici. Și aș vrea să vă spun că am rămas foarte dezamăgit. Toate acele lucruri pe care le-au spus nu erau multe. În alte domenii se pronunțau mult mai abundent. Dar cu privire la suferință, la lacrimi, la plâns după voia lui Dumnezeu, comentariile lor erau scurte, succinte și în urechea mea și în inima mea, ele sunau a monedă falsă. Cei care sunteți mai în vârstă știți că monedele de altă dată erau verificate și în felul acesta, după cum sunau ele. Că într-un fel sunau o monedă reală și într-un alt fel sunau o monedă contrafăcută. Știți la ce concluzie am ajuns? Despre plâns după voia lui Dumnezeu nu poate vorbi convingător decât acela care plânge sau care a plâns. Despre lacrimi după voia lui Dumnezeu nu poate vorbi convingător acela care a citit despre ele pe băncile unei școli sau prin alte cărți. De aceea cele comentarii m-au dezamăgit. Aș vrea să vă spun încă o dată și am să repet mereu versetul acesta pentru că vreau să rămână în mintea, în inima dumneavoastră bine întipărit. E ferice de cei ce plâng, spunea Domnul Iisus, căci ei vor fi mângâiați. Am spus mai înainte că este vorba despre un plâns după voia lui Dumnezeu. Despre o tânguire după voia lui Dumnezeu. Și vreau să vă spun că această stare este tot mai străină în bisericile din vremea aceasta. John Stott, renumitul comentator englez, scria la un moment dat că noi, creștini evanghelici, am accentuat atât de mult latura Harului lui Dumnezeu, încât am ajuns să uităm tristețea păcatului și între noi există tot mai puțină întristare pentru starea de păcat. El spunea un lucru mare, un lucru adânc pe care l-a observat. Dar mă întreb din câți au citit cuvintele lui, câți le-au pus la inimă, câți au încercat să înțeleagă ce se întâmplă prin biserici. Trăim o vreme în care se caută, așa cum spunea fratele Mircea, și vreau să vă spun, noi n-am discutat despre lucrurile acestea înainte, ca să credeți că a fost o înțelegere între noi. Dar trăim niște vremuri în care în bisericile locale se caută mai mult amuzamentul, fanul, se caută mai mult distracție, se caută mai mult să te simți bine. Aș vrea să vă spun, dragii mei, aceasta este o depărtare de la calea Bibliei. Pentru că Domnul Iisus, El care era Fiul de Dumnezeu, în timpul vieții sale pământești, a plâns mai mult decât oricare dintre noi. Și când spun lucrul acesta, nu mă refer la perioada aceea a copilăriei, când copilul plânge pentru orice, că vrea ceva și nu știe să se exprime, nu. El a plâns în anii slujirii lui. Cineva ar putea să mă întrebe, frate, cum poți să dovedești lucrul acesta? Foarte simplu. E adevărat că despre Domnul Iisus, în Evanghelie, stă scris foarte rar că a plâns. A plâns de bună oară la mormântul lui Lazar. Vă amintiți Evanghelia după Ioan, capitolul 11. Mai citim despre Domnul Iisus că a plâns atunci când s-a apropiat de Ierusalim și urma să intre în cetate. Și a mai plâns, probabil, a mai vărsat lacrimi de data aceasta pentru sine. Probabil a fost singura împrejurare în care Domnul a vărsat lacrimi pentru sine atunci când se găsea în grădina Ghețimani. Atunci când a stat și
a stat de vorbă cu tatăl despre paharul pe care l-avea în față și care nu era ușor de băut, dar pe care accepta să-l bea pentru că ne iubește și a dorit să se împlinească în viața lui voia Tatălui Ceresc, binecuvântat să fie Domnul. Amin. Ați spune dumneavoastră, iată doar trei pasaje în Evanghelie care ne spun că Domnul Iisus Hristos a plâns. Dar aș vrea să vă spun un pasaj din Vechiul Testament și apoi unul din Noul Testament care dovedește că plânsul, că lacrimile în viața Domnului Iisus au fost o realitate mereu prezentă. Isaia, profetul din care noi citim de multe ori capitolul 53, l-a numit om al durerii și obișnuit cu suferința. Și aceste două calificative nu se potrivesc deloc unui om care n-a experimentat plânsul și lacrimile. Pe de altă parte, am să vă amintesc ce stă scris în Evrei, capitolul 5. Despre Domnul Iisus se vorbește și aș vrea să citesc aici acest pasaj și aș vrea să cugetați foarte adânc la el, la aceste cuvinte. În capitolul 5 din Evrei, în versetul 7, stă scris: El, adică Iisus, este acela care în zilele vieții sale pământești, aducând rugăciuni și cereri cu strigă de mari și cu lacrimi către cel ce putea să-l izbăvească de la moarte și fiind ascultat din pricina evlaviei lui, măcar că era viu, a învățat să asculte prin lucrurile pe care le-a suferit. Atunci când a stat de vorbă cu Dumnezeu, măcar că era viu, măcar că s-a străduit să împlinească și au reușit să împlinească în fiecare zi voia lui Dumnezeu, atunci când și-a îndreptat glasul rugăciunii către Dumnezeu, l-a îndreptat cu strigăte mari și l-a însoțit glasul rugăciunii cu lacrimi multe. Îmi imaginez că în toate nopțile acelea când Domnul Iisus se retrăgea pe munte ca să petreacă noaptea împărtășie cu Dumnezeu Tatăl, eu cred că toate rugăciunile acelea au fost scăldate în lacrimi. Dacă vă veți uita de bună oară la Apostolul Pavel, Apostolul care a propovăduit mântuirea prin credință și a vorbit despre harul lui Dumnezeu mai mult decât oricare alt scriitor al Noului Testament, Apostolul Pavel spune în 2 Corinteni, capitolul 2, cu versetul 4, v-am scris aceste lucruri cu inima întristată, cu inima cu multă mâhnire, zice el, cu inima strânsă de întristare și cu ochii scăldați în lacrimi. Aș vrea să vă spun, dragii mei, lacrimile după voia lui Dumnezeu au fost semnul distinctiv al adevăraților credincioși ai lui Dumnezeu. Dar în vremea de astăzi, nu-i surprinzător că lumea nu mai varsă lacrimi. E surprinzător că în biserică, dacă cineva stă și plânge înaintea lui Dumnezeu, se găsesc frați și surori care să râdă de el, care să se uite la el ciudat, care să-l disprețuiască, să-l aprecieze, să-l dezaprecieze, să-l desconsidere. Și este un lucru dureros, frații mei. Poate că vă surprinde, dar este dureros. Biserica din ziua de astăzi nu mai știe să plângă înaintea Domnului. Și ne mirăm de ce nu se mai vindecă bolnavii pentru care ne rugăm. Ne mirăm de ce se desprind, năruiesc atâtea familii. Ne mirăm de ce se întâmplă atât de multe lucruri care n-ar trebui să se vadă printre copiii lui Dumnezeu. Știți de ce? Pentru că biserica din ziua de astăzi nu mai știe să plângă înaintea lui Dumnezeu. Biserica de astăzi ar vrea să bată din palme, ar vrea să cânte cu mâine sus, ar vrea să se miște într-un anume fel ciudat, care n-are nimic de a face cu închinarea, dar sunt tot mai puțini aceia care își pleacă genunchiul și plâng înaintea lui Dumnezeu pentru ce se întâmplă prin biserici și prin viețile fraților și a surorilor. Aș vrea să vă spun, dragii mei, că primul plâns înaintea lui Dumnezeu care are valoare este plânsul pocăinței. Și de multe ori mă gândesc oare ce se întâmplă atunci când ipotezăm pe cei ce vin și se întorc la pocăință. A fost o vreme în care întoarcerea la pocăință era marcată de plâns pentru anii aceia risipiți, pentru efectele păcatului în care oamenii au trăit. Dar în vremea de astăzi se văd tot mai rar lacrimi de pocăință printre noi. Aș vrea să vă spun că primul plâns pe care Dumnezeu îl apreciază este plânsul pocăinței, când omul sub atingerea Duhului Sfânt se uită la viața lui și începe să înțeleagă cât de frumoasă ar fi fost ea dacă el ar fi ascultat de Dumnezeu. Și se uită la viața lui cu obiectivitate
și plânge și își dă seama în ce stare a ajuns. Omul acela care ar vrea să se întoarcă la Dumnezeu, să capete iertarea lui Dumnezeu. Și iertarea se capătă prin pocăință. Iar pocăința se dovedește cu lacrimi, dragii mei. Cu lacrimi. De aceea, în vremea aceasta, tare mult mi-aș dori ca biserica noastră să înțeleagă rol și valoarea lacrimilor înaintea lui Dumnezeu. Spunea împăratul David într-unul din psalmii lui 57, dacă nu dau greș, versetul al 7-lea să fie al 6-lea, cred că al 6-lea, versetul al 8. Mulțumesc, frate Mirce. 56 cu 8. Mulțumesc pentru corectare. El spunea în rugăciune înaintea lui Dumnezeu: pune-mi lacrimile mele în burdufurile tale. Tu numeri pașii vieții mele de pribeag. Atât de frumoase sunt cuvintele acestea, încât ar trebui să le învățăm pe din afară. Vedeți dumneavoastră, pentru oameni, o lacrimă n-are valoare. O analizez din punct de vedere chimic, sunt acolo câteva miligrame de apă și amestecate în apa aceea câteva miligrame de săruri de un fel sau de altul. Din punct de vedere omenesc, lacrima nu are nicio valoare. Dar Dumnezeu prețuiește lacrima atât de mult, încât pe toate le numără. Și nu lasă să se piardă una dintre acelea care sunt vărsate după voia Lui. Și psalmistul zicea: pune-le în burdufurile tale. Tu nu ești în stare să vezi lacrima de aici și până acolo, la colțul ușii. Dar Dumnezeu din cer o vede. Ție nu-ți pasă de lacrima pe care fratele tău o varsă și cade pe covor sau în țărână. Dar Dumnezeu o culege de acolo și o pune în burdufurile Lui. Prețuiești la fel ca și Dumnezeu lacrimile fratelui tău aflat în suferință? Poți sta nevăzător când tineri care au crescut în biserică au ajuns să râșnească la râșnițele lumii acestea vorbind simbolic? Poți să stai nevăzător? Poți să stai nevăzător când starea bisericii se duce în jos? Frații mei, surorile mele, dacă vreți trezire, trezirea trebuie să înceapă cu noi. Dacă vreți să vină oameni la pocăință, pocăința trebuie să înceapă cu noi. Pentru că judecata stă să înceapă de la casa lui Dumnezeu. M-am uitat într-o concordanță biblică și vreau să vă spun că a rămas surprins să văd cât de multe versete sunt care vorbesc despre plâns înaintea lui Dumnezeu, despre lacrimi, despre voce, despre tânguire, despre aceste lucruri care caracterizează adevărata pocăință. Am fost surprins să văd cât de multe sunt și vă recomand să vă uitați dumneavoastră. Biblia are multe de spus, atât în Vechiul Testament, cât și în Noul Testament. Încă o dată revin și iau acest verset al Domnului Iisus, pe care l-am citit la început și care vreau să rămână în memoria și în inima noastră. Ferice de cei ce plâng, căci ei vor fi mângâiați. Aș vrea să vă spun că aici accentul mai cade și pe mângâiere. Sunt două lucruri pe care Domnul Iisus le cuprinde în această afirmație surprinzătoare, dar plină de adevăr. Plânsul după voia lui Dumnezeu și, în al doilea rând, mângâierea. Pentru că este încurajator să vezi că se vorbește în Scriptură despre o mângâiere și se vorbește des. Dumnezeul nostru este numit în Scriptură Părintele oricărei mângâieri. Duhul Sfânt pe care ni l-a promis Iisus și pe care ni l-a dat, mai este numit și Mângâietorul, pentru că o mare parte din lucrarea Lui este lucrarea de a aduce mângâiere pentru credincioși. Copiii lui Dumnezeu în lumea în care trăiesc, ei evoluează, ei se miște, ei lucrează într-un mediu care le este ostil. Noi încercăm de multe ori să câștigăm simpatia lumii, nu vom putea câștiga-o niciodată decât pierzând prietenia cu Dumnezeu. Dar atunci când vrem să fim prieteni cu Dumnezeu, lumea se va uita urât la noi, ne va arăta cu degetul, ne va disprețui, ne va trata ca pe un corp străin. Însă, atunci când ești hotărât să trăiești după voia lui Dumnezeu, când această hotărâre a ta îți atrage disprețul, îți atrage poate o cară,
îți atrage prigoana, nedreptate din partea celor din lume. Aș vrea să-ți aduci aminte că Dumnezeu prin cuvânt făgăduiește o mângâiere. Dumnezeu ne mângâie și în vremea aceasta, dar să știți că mângâierea deplină o va face atunci când, potrivit unui cuvânt din Cartea Apocalipsei, capitolul 7, Dumnezeu va șterge orice lacrimă de pe obrazul sau din ochii copiilor Lui pe care i-a răscumpărat. Binecuvântat să fie Domnul! Amin. Aș vrea să spun câteva cuvinte despre mângâieri pe care le avem aici. Psalmistul, spuneam, Psalmul 34, dacă nu dau greș, versetul 15 să fie, că Domnul îi ascultă pe cei cu inima zdrobită și cu sufletul mâhnit. Pe oamenii aceștia Dumnezeu îi are în vedere într-un mod deosebit. Aș vrea să citesc pasajul acesta, 34:18. Domnul este aproape de cei cu inima înfrântă și mântuiește pe cei cu duhul zdrobit. De cine este aproape Domnul? De cei cu inima înfrântă. Frații mei, surorile mele, poate că vă uitați pujind la bisericile acelea pe stadioane, 25.000, 50.000 de oameni și un predicator care tot numai zâmbe, ca să nu zic rânjet. Aș vrea să vă spun, citiți vă rog Luca 6, 23, 24, 25 și veți vedea ce se întâmplă cu cei ce râd acum, dar vor plânge la urmă. Aș vrea să nu vă lăsați amăgiți. Mulțimile acelea de 10.000 de oameni, dacă li s-ar vorbi despre suferință pentru credință, dacă li s-ar vorbi despre lacrimi, despre plâns, despre tânguire, despre boce, despre părere profundă de rău pentru starea de păcătoșenie în care se zbat cei mai mulți dintre oameni. Eu cred că mulțimile acelea, duminica viitoare, n-ar mai veni acolo. Frații mei, surorile mele, noi suntem chemați să avem o credință de același preț cu a Sfinților din vechime. Uitați-vă în viața apostolilor să vedeți, lacrimile au fost o prezență în viața lor. Dumnezeu păgăduiește că îi mângâie pe aceia care plâng și plâng după voia Lui. Vreau să vă spun că pentru mine a fost o mare mângâiere și m-am abținut cu greu să nu-mi dea lacrimile. Faptul că dimineața aceasta, la începutul serviciului, când am venit aici, fratele Mircea, fără să-i sugereze ceva, eu chiar am avut de gând să-i spun să pună pe un alt frate, pe un anume frate, să se roage la început. Și fratele Mircea, n-am apucat să-i spun nimic, dar l-a pus pe fiul meu mai mare să se roage. Și când am auzit pe fiul meu mai mare rugându-se pentru cei care propovăduiesc cuvântul, a fost așa de mișcat și așa de mângâiat m-am simțit, pentru că m-a rugat pentru el de când era copil mic. De când a învățat să spună mamă și tată și a venit vremea să se roage el pentru mine, e mare mângâiere pentru tine ca părinte să-l auzi pe copilul tău rugându-se pentru tine. E mare mângâiere să auzi pe cea de lângă tine rugându-se pentru tine. E mare mângâiere să știi că ai în cerul Dumnezeu care te ascultă. În Isaia 57, versetul, oare dau iarăși greș să fie acolo 15? Îngăduiți-mi să mă uit. Le mai amestec câteodată. 15? E un verset care, că la fratele Mircea îi place tare mult, l-am auzit mai demult spunându-l. Dumnezeu zice așa, așa vorbește cel preanalt, a cărui locuință este veșnică și al cărui nume este sfânt. Eu locuiesc în locuri înalte și în sfințenie, dar sunt omul zdrobit și smerit, ca să înviorez duhurile smerite și să îmbărbătez inimile zdrobite. Atâtea cuvinte sunt în Cartea lui Dumnezeu, care vorbesc despre mângâiere. Romani, capitolul 15, versetul 4, Apostolul Pavel vorbește despre mângâiere pe care o dau Scripturile. Am simțit-o și de aceasta. Când a fost mai greu, când a fost mai descurajat. De multe ori am spus soției mele, ea știe, singura mea mângâiere este să mă adâncesc în citirea cuvântului Scripturilor. Și când stau împărtășit cu Domnul și citesc din Scriptură, parcă citesc o scrisoare de acasă venită de la mamă. Îmi sună așa de drag cuvintele Scripturii, așa de multă mângâiere mi-aduc. Și pot să-ți aducă și ție, dacă pui deoparte Facebook-ul și te adâncești în Scriptură.
Dacă pui deoparte știrile, că nu trebuie să auzi tot ce se întâmplă în lumea asta, că nu e important pentru tine să auzi tot ce se întâmplă în lumea largă, vrute și nevrute. Important este să vezi ce vrea Tatăl tău ceresc să-ți spună și cum vrea să te mângâie prin cuvânt. Ai vrea să fii mângâiat, că ți este greu de multe ori, că poate nu te ascultă soțul, nu te ascultă soția, poate nu te mai prețuiesc copiii, poate trebuie să bați la ușa copiilor tăi la dormitor, are doar 11 ani și trebuie să bați când vrei să intri în camera lui. Ți este greu. Dar cuvântul lui Dumnezeu este mângâiere pentru tine. Dincolo de toate, atunci când alergarea noastră se va sfârși, că toate trec. Pe aceia care au plâns pe pământul acesta, nu pe aceia care s-au amuzat la întâlnirile lor de închinare. Treziți-vă tinerilor. Nu pe aceia care se amuză la întâlnirile de închinare. Pe aceia care și-au vărsat focul inimii înainte lui Dumnezeu. Dumnezeu găsește că este drept să le dea o mânghiere veșnică. Și Mântuitorul Iisus, în capitolul 16 al Evangheliei după Luca, versetul 25, spune că Lazar, care în timpul vieții sale pământești, a fost bolnav și suferind, a fost în lipsuri și îmbrăcat în zgrențe și n-a avut nici prieteni, care și-ar fi dorit, s-ar fi mulțumit cu fărâmituri și nu le-a avut nici pe acelea. Omul acesta, când a plecat din lumea aceasta nedreaptă față de el, omul acesta a fost primit la sânul lui Avram. Și despre omul acesta se spune că trăia în mânghiere, dincolo. Bogatul ar fi vrut să aibă și el parte de măcar un strop de apă, ca să stâmpere limba, dar nici măcar la acela n-a mai avut dreptul. Aș vrea să vă spun că Dumnezeul nostru ne-a dat o mânghiere veșnică, spune Apostolul Pavel în 2 Tesaloniceni. Și asta este pentru noi. Să nu vă descurajeze faptul că lumea vă tratează cum vă tratează. Nu vă așteptați să fiți tratați întotdeauna cu dreptate, cu respect. Important este că înainte lui Dumnezeu, toate lacrimile voastre au preț. Înainte lui Dumnezeu, suferința, durerea, plânsul, vor avea o răsplată. Și răsplata aceea va fi mare. Va veni o vreme când o veți vedea și veți spune, s-a meritat. S-a meritat pentru că suferințele de acum, spune Apostolul Pavel, nu sunt vrednice să fie puse alături de slava viitoare. Calitatea mea de slujitor, vreau să vă spun în încheiere un lucru foarte categoric. Atâta vreme cât voi gândi sănătos, atâta vreme cât voi avea oportunitatea să vă vorbesc, vă voi spune mereu că aceasta este calea pocăinței și nu forma aceea de închinare pe care o vedeți, care adună mulțimi, duminica de la 10 până 11 și jumătate, dar după aceea nu se alege nimic. Dacă sunteți interesați să aveți fan la închinare, ori vă schimbați păstorul, ori vă schimbați biserica. Eu vreau să am aceeași credință pe care au avut-o Sfinții din vechime. Eu vreau să mă întemeiesc credința pe făgăduințele Domnului Iisus și Domnul Iisus a spus că e ferice de cei ce plâng, căci ei vor fi mângâiați. Eu vreau să mă întemeiesc credința pe ceea ce stă scris prin Evanghelie și prin Epistole. Și vreau să vă spun, aceasta este calea pocăinței. E marcată de lacrimi. Dar pe calea aceasta a mers Iisus. Și dacă Iisus, Fiul lui Dumnezeu, a vărsat lacrimi, cine ești tu ca să-ți pară greu să vezi o lacrimă din când în când? Avem motive pentru care să plângem înaintea lui Dumnezeu. Se mai găsesc în viețile noastre, după zeci de ani de pocăință, lucruri care n-ar trebui să fie acolo și ar trebui să fie scoase. Se mai găsesc în casele noastre lucruri care n-ar trebui să fie acolo și altarele Domnului în casele noastre, multe case sunt dărâmate. Nu se mai roagă soții și soțiile la oaltă, nu se mai roagă părinții și copiii. Și vrem să avem biruință. Vrem să fim primiți în cer pe flori. În cer pe flori nu poți fi dus, spunea versul unei cântări, o cântăm. Dar câți ne gândim la ea? Țineți minte, ferice de cei ce plâng, căci ei vor fi mângâiați. Eu știu că printre tinerii noștri vin unii și spun că la noi e așa și așa și așa. Acum am aflat și am auzit mai multe de la fratele Mircea. Știu că vin și astfel de lucruri. N-aș vrea să fiu în pielea celor care ispitesc pe tine.
Mă tem că Dumnezeu le va ieși înainte. Mă tem că Dumnezeu se va judeca la un moment dat cu ei și din mâna lui Dumnezeu nu știu cine va scăpa. Eu vă propun calea pocăinței. Să ne pară rău de lucrurile cu care îl întristăm pe Dumnezeu. Vă mai aduceți aminte ultimul vers al cântării pe care a cântat-o corul de fete? Vă aduceți aminte? Cui vrem să plăcem noi? Să plăcem lui Iisus. Eu vă îndemn să cugetați bine la ceea ce cântați. Gândiți-vă că dacă lui Iisus îi plac unele lucruri din viețile noastre, și eu trebuie să mă gândesc și îmi fac o analiză personală și plâng pentru multe lucruri din viața mea, dar și voi, care aduceți închinare și jertfă Domnului, gândiți-vă dacă cântați că vreți să plăceți lui Iisus, dacă îi place lui Iisus ce vede la noi, sprâncene smulse, vopsele, păr făcut nu știu cum, decolteuri pus de scurte, mă cunoașteți, știți că nu fac din asta subiect de predică, dar din când în când trebuie să vă mai spun, nu se poate să ne închinăm înainte lui Dumnezeu, așa cum o facem. Nu se poate să trăim de-a lungul săptămânii în tot felul de lucruri, iar duminica în casa lui Dumnezeu să aducem închinare. Nu se poate. Nu se poate de-a lungul săptămânii să petrecem ore întregi pe zi, pe Facebook, pe internet, pe toate lucrurile astea care nu zidesc. Și în cuvântul lui Dumnezeu câte un verset, două și fugă aiute la loc. Nu se poate. Suntem chemați să fim copii ai unui Dumnezeu Sfânt. Îl numim ca Tatăl. Și Petru zicea, dacă îl chemați ca Tată pe Dumnezeul cel Sfânt, străduiți-vă să fiți fără vină în timpul călătoriei voastre pe pământ. Trag nădejde că nu voi fi înțeles greșit. Și mă rog ca Duhul lui Dumnezeu să corecteze ceea ce eu poate că am spus nepotrivit. Dar toate lucrurile acestea să știți că bine am spus din tot durerea inimii. Pentru că îmi doresc ca biserica aceasta să fie o biserică după voia lui Dumnezeu și îmi pare rău atunci când se întâmplă să aflu că sunt între noi oameni care împrăștie idei nepotrivite. Ferice de cei ce plâng, căci ei vor fi mângâiați. Și am să vă spun lucrul acesta mereu, să știți. Trebuie să-L primiți, trebuie să-L credeți că l-a spus Domnul Iisus cu mult înainte de a-L spune eu. De 2000 de ani cuvântul ăsta a fost spus și cuvântul ăsta îi provoacă pe creștini și cei mai mulți aleg să-L pună deoparte. Nu-L puneți deoparte, că e pentru noi. Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți aminte. Amin. Frați și surori, de multe ori suntem puși în fața unor decizii și de cele mai multe ori încercăm să-i schimbăm pe cei din jurul nostru. Încercăm să arătăm cu degetul stânga-dreapta. Spunea un frate aici, fratele Bențe Valer, cei care vă mai aduceți aminte, și n-am să uit niciodată sfatul dumneavoastră. Spune, atunci când arăți cu degetul spre cineva, uite-te câte degete se îndreaptă spre tine. Unul areți în cor și trei se îndreaptă spre tine. Dacă vrem să ne schimbăm, să începem cu noi. Soții să înceapă cu ei să se schimbe în familie și soțiile să se înceapă cu el să se schimbe în familie. Și apoi copiii. Cuvântul lui Dumnezeu ne învață pe lângă ceea ce a spus fratele Iosif în cartea Apocalipsă, la sfârșitul fiecărei mesaj pentru fiecare biserică, cele șapte biserici, este un verset care îi să-l pune în dreptul fiecare biserici. Știi care este acel verset? Cine are urechi de auzi, să audă sau să asculte ce spune Duhul Bisericii. Este cineva aici care n-are urechi? Nu vorbesc de astea fizice, alea inimii. Ne pretindem, dacă cineva ne-ar spune, suntem surs spiritual, ne-ar jigni. Ne pretindem că auzim foarte bine glasul lui Dumnezeu. Frați și surori, vă îndemn să ascultăm ce spune Duhul Bisericii. Amin. Vom vii să vedem până în picioare. Și într-o rugăciune comună am vrea să mulțumim Domnului pentru această dimineață, să mulțumim pentru această rugăciune, pentru cântări care am putut să le înălțăm la adresa lui Dumnezeu și să mulțumim pentru cuvântul care l-am avut în această dimineață. Și nu numai să mulțumim, dar să luăm hotărâri noi în inima noastră și să mergem oameni schimbați acasă. Amin. Să ne rugăm Domnului Dumnezeu.